Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Berbec pentru luna august. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Zodia Berbec, cei aflați în această zodie, cei care urmăriți aici pentru că aveți de-a face cu zodia Berbec sau poate aveți ascendentul și alte planete dominante în această zodie. Vom începe cu energiile curente generale, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Rămâneți aproape până la sfârșit. Cei din zodia Berbec doresc să afle scurt și la obiect ce se întâmplă în luna august, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Haideți să vedem energia generală a Berbecului. Luna august, intrăm în această perioadă cu nebunul, zero emoții, nu mă mai interesează ceva, nu mai îmi pasă de anumite lucruri, spune Berbecul. Pornesc trubadur, este un aventurier Berbecul, poate în anumite situații, nu toată lumea. Nebunul se lasă la mâna destinului. Dar de ce? Pentru că are această intuiție că destinul îl călăuzește pe calea cea bună, nu dorește să știe încotro merge, va merge așa la întâmplare, dar se bucură de această călătorie. Ești un trubadur în această perioadă, Berbecule. Mai vedem în alte situații cineva își ia bocceruța și pleacă. Încotro pleacă, nu mai contează. Important este că pleacă și pleacă cu inima împăcată, se eliberează dintr-o chestiune. De unde se eliberează Berbecul? O ia de la început, o ia de la zero. Mai vedem aici berbeci care poate sunt implicați cu persoane, poate să fie și o altă persoană cu care aveți de-a face, care nu prea interesează despre ce e vorba. Asta va fi la mai puțin. Este energia voastră generală, nebunul care nu se mai gândește la viitor, ci trăiește clipa, se bucură de moment și se bucură, nu glumă. Regina de monede avem în poziție dreaptă, alături de nebun. Aici, cu toate că nu știți încotro mergeți, sunteți foarte bine cu picioarele pe pământ. Dacă sunteți femeie, veți avea un noroc la bani. Femeile Berbec, în ceea ce investiți, în munca voastră, sau poate porniți la drum fără nimic și vi se oferă o cale sigură dacă sunteți femeie, și dacă sunteți bărbat, puteți porni la drum fără speranțe sau vă lăsați așa duși de val și până la urmă veți vedea totuși că o femeie vă susține. Deci, dacă sunteți voi femei, veți veni cu picioarele pe pământ și veți fi foarte, foarte hotărâte să mergeți într-o anumită direcție. Dacă sunteți bărbați, vedem o susținere pentru voi materială, emoțională, poate din partea unei femei sau din partea altcuiva. Deși intrați în această lună fără să vă pese prea mult, vedem că imediat apare susținerea și certitudinea. Iată un noroc pentru berbec. Riscă, merge la șansă, dar șansa va fi de partea sa. Regele de cupe în poziție răsturnată. Încep să ne apară scenariile diferite. Pentru mai multe persoane vedem mai multe lucruri aici. Așa cum mereu vă spun, vă dau mai multe scenarii pentru că nu aveți viețile la fel și nu putem să spunem la toți berbecii că luna asta vi se întâmplă același lucru, că ar fi banal și stupid și n-ar fi adevărat. Văd foarte mult în cărțile de tarot, deci va trebui să urmați firul poveștii voastre. Deja se înfiripează aici câteva începuturi de poveste. Bineînțeles că nu se va potrivi totul. Tu alegi ce anume se potrivește cu situația ta, aplici energia așa cum trebuie și urmezi firul poveștii tale până la sfârșit. Prima poveste este în dragoste. Pentru cei care aveți de-a face cu iubirea în această perioadă, relațiile. Vedem aici foarte puțini dintre voi, de o femeie care dorește să facă un copil și bărbatul nu dorește, că nu-i pregătit. Dar ce trebuie să fie pregătit bărbatul? Femeia știe foarte bine ce vrea, este un mesaj subliminal, cu asta am încheiat.
voi descifrați acest mesaj. Haideți să lăsăm la o parte acel mesaj, pentru că a fost pentru foarte puțini dintre voi. În relații de iubire vedem o femeie care dorește să investească sentimente, dar se gândește oare are rost să investească aceste sentimente? Oare au valoare? Pentru că se pare că bărbatul în care doresc să investesc nu este hotărât emoțional, este cam nepăsător, este cam un du-te vină așa, cam lasă-mă să te las acest bărbat, stă și așteaptă ceva, nu mai pot, vreau să știu aici, spune femeia, ce fac, investesc sau nu investesc? Emoțional în iubire, se va întreba această femeie. Dacă tu ești bărbat, nu înțelegi ce se grăbește femeia din viața ta, bă, ce vrea? Vrea să se mărite, vrea să se mute împreună, ce vrea, frate, de la mine, că mă simt foarte bine în această relație. Dar ai răbdare, femeie, nu mă împinge de la spate, va spune bărbatul berbec, în iubire. Deci, iată o oarecum neconcordanță, o oarecum o atitudine de aventură pentru berbeci în această perioadă din partea unui bărbat. Dacă ești femeie, nu o să-ți combine o aventură, dar va trebui să privești tu aici, să-ți dai seama despre ce este vorba. Asta pentru cei care sunt în relații de iubire. Dacă sunteți căsătoriți de 7000 de ani, normal că nu o să se aplice aceasta pentru voi, fără să înceapă acest bărbat acum să aibă aventuri, așa dintr-o dată că a zis Camizea. Dacă e vorba de relație de lungă durată, vedem aici niște copii pentru anumite persoane care o mamă îi protejează și tatăl este împotrivă anumitor chestiuni aici, nu se înțeleg ei. Mai vedem o femeie și un bărbat care bărbatul face o prostioară emoțională și nu-i pasă de ceea ce face și femeia îl va trage la răspundere. Iată și pentru cei care sunt de 7000 de ani împreună. Femeia e cu ochii pe tine, bărbatule. Dacă tu ești această femeie, asta este bărbatul tău, o dă în bar așa, ca un copil și nu va recunoaște. Dar tu ești pe poziție, nu este nimic grav aici. În relații la muncă, locuri de muncă, vedem o investiție care parcă dorește să se facă. Ți se spune aici, dacă vrei să faci această investiție, mai gândește-te pentru că există un risc. Care este riscul în această investiție? Vom vedea poate până la sfârșit. Ține banii în mână deocamdată, că cealaltă persoană nu este foarte, foarte de încredere dacă vrei să faci o investiție cu cineva. Dacă vrei să cumperi un obiect, probabil că nu-ți va plăcea sau nu-i va plăcea cuiva și parcă stai și te gândești să-l cumpări, să nu-l cumpări, dacă nu o să le placă la ăștia. Așa o să te gândești. E un mesaj care sparge tălmăcirea. Sparge tălmăcirea pentru că una sau mai multe persoane și-au pus aceleași întrebări. Poate o singură întrebare, poate mai multe. Cine se gândește la același lucru în acest moment? Pentru voi este răspunsul. Dacă nu este pentru tine acest răspuns, nu nimic, ne întoarcem la citirea generală. Lăsați în comentarii dacă aceste răspunsuri sunt pentru voi. Citirea este spartă de o persoană care se gândește la un bărbat care trebuie acest bărbat să investească ceva. Iată, am avut în citirea generală femeia care vedem că așteaptă o investiție să facă, acum se vorba despre un bărbat. Este acest bărbat responsabil? Te întrebi. Va face ceva pentru mine? Dacă e vorba de afaceri, bineînțeles că acest bărbat, avem așteptări de la el să vină aici la înaintare cu bani, cu ceva, să fie stăpân pe banii săi, poate, sau să aibă un succes material. Acest bărbat se întreabă, voi avea succes material? E vorba de iubire, te întreb dacă acest bărbat investește sentimente și face ceva pentru tine. Poți avea încredere în acest bărbat. Hai să vedem, oare ce îi se cere acestui bărbat, domne? Care-i treaba aici? Ce trebuie să facă el? Să vedem răspunsul. Inima rănită. În iubire se pare că nu poți avea foarte multă încredere în acest bărbat sau că ai așteptări foarte mari, prea mari așteptările în iubire. Fie că sunt așteptările tale de la acest personaj sau poate ești tu acest bărbat și investești unde nu trebuie. Inima rănită ne spune că în iubire așteptările sunt mult prea mari. Justiția. Trebuie făcută o dreptate, aici trebuie rezolvate anumite lucruri până ca acest bărbat să poată investi. Dacă e vorba despre bani, atenție la chestiunile legale. Cercetați contracte de vânzări, cumpărări, pe ce dați banii, în ce vă implicați material, dacă este vorba despre alte aspecte ale vieții voastre. Atenție mare chestiunile legale, da? Pentru că acolo se ascunde ceva pentru voi. Și avem pajul de cupe, dacă e vorba despre iubire, luați-o mai ușurel. Nu mai aveți aceste așteptări de acest bărbat pentru că nu este pregătit sau dacă tu ești bărbat, așteptările tale fie un pic mai mici așa, ai răbdare să se mai așeze niște lucruri, să se facă o dreptate pentru că nu este momentul acum să împingi pe cineva la
Aici să-ți ofere o siguranță în iubire. Dreptatea lumească ne spune că trebuie făcute anumite chestiuni, anumite schimbări, ca lucrurile să fie drepte, pentru ca să se poată investi în această iubire. Deocamdată ține-o la stadiul acesta la care este. Poate este doar o prietenie, poate, cine știe, doar un flirt amoros pentru unii dintre voi. Dacă este vorba despre o chestiune pe bani aici, vedem, iau mai încet pentru că se pare că ești naiv în ceea ce privește banii. Cei care sunteți cu investițiile financiare, joburi, bani și alte chestii, este o ușoară credulitate, să zicem așa. Chestiuni legale aici ascund niște secrete pe care voi trebuie să le cercetați cu mare atenție până să faceți această investiție financiară. E vorba de investiții mari, acum investițiile mici, care nu implică contracte legale, puteți să le faceți, acolo nu este nicio problemă. Mai departe, berbecul. Am văzut că această lună începe cu nebunul care nu prea-i pasă de ce va fi în viitor, se bucură de moment, o femeie care dorește stabilitate, un bărbat care este alunecos. Berbecul ce lasă la spatele său, ce nu te mai interesează pe tine, zodia berbec, avem 9 de cupe. 9 de cupe reprezintă personajul care dorește să aibă o satisfacție și să nu o împartă cu nimeni. Este nepăsător, la fel ca și nebunul, care se bucură de clipă. Iată, ei au aceeași culoare galbenă. Unul merge încotro, vede cu ochii, celălalt este plin de plăceri aici. Deci ce facem cu aceste plăceri momentane și de scurtă durată și care ne umple sufletul așa cu o anumită satisfacție, dar vrem mai mult, se pare. Veți lăsa la spate plăcerile de moment, indiferent de ce natură sunt aceste plăceri, poate să fie și plăceri de mâncare, de băutură. Vedem cineva care, într-adevăr, trebuie să ia aici o soluție, să facă pentru un trai de viață mai sănătos. 9 de cupe reprezintă și excesele de orice fel pe care le lăsați la spatele vostru. Acel lasă-mă să te las, acel m-a înculcat pe ureche, mănânc, beau, nu fac nimic, mă simt bine și așa mai departe. Stai puțin, că acum sunt cu picioarele pe pământ, o să spună berbecul. Dacă sunteți femeie, cu siguranță vreți să faceți ceva pentru aspectul vostru fizic de care nu v-a păsat. Pentru că la unele dintre voi se pare că vreți să cuceriți pe un bărbat sau să atrageți privirile unui bărbat. Poate este bărbatul din viața ta, poate este altcineva, dar te văd cum te va preocupa aspectul tău fizic, mai ales dacă ai avut un regim de viață nesănătos. Cu siguranță avem regina de cupe răsturnată. Este o insecuritate emoțională care te-ai lăsat așa. Poate, știu, poate n-ai avut puterea să faci o schimbare în viața ta, mai ales dacă ai avut de-a face cu un bărbat, vedem aici, care nu se implică emoțional. Poate că te-ai de lăsat ușor pe tine, dar nu o să mai faci acest lucru. Vedem o femeie care se trezește la realitate, fie că bărbatul ei o acceptă, o vrea, o iubește sau nu, ea se va trezi aici și va face ceva pentru sine. Mai vedem această femeie care a tolerat foarte multe din partea unui bărbat. Îi va spune, bă, trezește-te, bă, ce facem? Și bărbatul încă este cu energia nebunului. Cred că nu dorește să se trezească foarte repede. Dacă tu ești bărbat, acum n-am nimica cu bărbații, nu mă luați așa, eu citesc cărțile, fraților. Nu mă interesează cine sunteți, ce se întâmplă în viața voastră, vă spun ce îmi spun cărțile, da? Vedem un rege de cupe răsturnat, dar de ce le pui răsturnate ca mizea? Pentru că așa cad cărțile și pentru că văd foarte mult în tarot. Cărțile răsturnate mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult pentru voi. De aceea le mai pun și răsturnate. Și vedem regina de cupe răsturnată. Regina de cupe răsturnat este bărbatul acesta care nu dorește să se hotărască și femeia care l-a tolerat nu o să-l mai tolereze. Pentru că ea vine în energia reginei de monede, care știe foarte bine ce vrea. Și nebunul care a umblat teleleu emoțional, știu eu din ce punct de vedere, va fi tras la răspundere. Ce face această femeie, domnule? Ești tu această femeie? Este femeia din viața ta? Moartea rămâne în spatele berbecului. Moartea reprezintă un sfârșit de drum neacceptat aici, care o femeie probabil că spune, stai bă frumos aici, de ce să mă las eu la mâna destinului ca să mi se închidă drumurile? Moartea dată la spate este sfârșitul unui drum
sau este o chestiune de care voi nu aveți control, da? Și care vă închide posibilitățile și vă limitează oportunitățile. Lăsați la spatele vostru aici niște chestiuni care v-au limitat enorm de mult femeile din zodia Berbec și vă treziți un pic și veți începe să vă mișcați, să faceți ceva pentru voi, sau poate este un refuz, este un drum închis pe care a spus hai să mai încerc, să mai stau, să mai aștept, nu veți mai sta la acel drum închis, dacă se închide, asta este. Poate veți mai încerca să cereți socoteală, o ultimă încercare, vedem, dar este ultima. După această încercare, femeia Berbec se va reorienta în viața ei, nu o să-i mai pese. Dacă ești bărbat, este ultima ta șansă aici cu această femeie. Pe locuri de muncă este bine, pe locuri de muncă este o șansă, poate într-o situație în care ți s-au închis ușile, de ce nu, în trecutul tău, vedem că trebuie să te preocupi puțin mai mult, că o să se deschidă alte uși, vedem cum cazi cu banul în mână, și se îndreaptă către voi cavalerul de bâte, deblocări de situații, se mișcă pentru Berbec, mergeți înainte, mai vedem călătorii care le puteți face, mai vedem pasiune, dacă ți-a murit pasiunea, o să-ți revină pasiunea. Dacă ești femeie, trebuie să privești mai mult la valoarea ta. Dacă ești bărbat, bărbatul e alunecos în perioada asta, îi plac aventurile. Asta este, frate, bărbatul Berbec este aventurier, dar pune pasiune, mă. Ai grijă cu ce te încurci, bărbatul Berbec, că femeile o să zică altceva. Să aibă pretenții de la tine, ai grijă. Trage fermoarul dacă nu ai chef să te implici, că mai vedem aici și un copil la foarte puțini dintre voi. Regina de spade răsturnată, o femeie care se supără, o femeie căruia nu-i convine această atitudine aventurieră, o femeie care ceartă, care critică. Mamă, dar pe cine ceartă și critică? Nu trebuie neapărat să fii tu femeia Berbec, poate este o altă femeie care este geloasă. Este o altă femeie care te critică pentru frumusețea ta, pentru pasiunea care o ai cu un anumit bărbat. Cine este această regină de spade răsturnată care dorește să taie pasiunea și dorește ca toată lumea aici să, poate să o ia pe alte căi, să se despartă. Cine știe ce dorește această femeie? Dacă ești tu această regină de spade, te vei supăra, vei fi nemiloasă, pentru că dacă un bărbat dorește doar o aventură cu tine, nu o să-i meargă. Dacă îți dorești o aventură cu o femeie Berbec, lasă-o moale, că te prinde cu spada în mână. Îți va cere socoteala această femeie. Cei care sunteți cu aventurile, cu relațiile pasagere, femeia Berbec taie în carne vie. Dacă ești bărbat. Bărbatul Berbec trebuie să fie foarte atent. Iată un alt scenariu, pentru că v-am spus că vă dau multiple scenarii, iar voi trebuie să urmăriți povestea vieții voastre ca să știți unde cădeți voi în această poveste. Dacă ești Berbec și dacă ești bărbat și ai chef de aventuri, stai un pic mai moale cu ele. Știu că poate vrei să faci aceste lucruri, că vei fi împins așa de pasiune și nu o să poți să te abții, dar cu femeia asta, frate, nu ți va merge, din păcate. Avem 9 de monede, mai vedem aici o persoană care, dacă sunteți femei, sunteți materialiste. Asta este Berbecul, de ce nu? Și mai vedem și asul de spade, iată, se ascundea de dedesubtul acestei cărți, 9 de monede, cu asul de spade, vedem o femeie nemiloasă care va spune nu unei aventuri pentru că ea are valoare. Dacă ești bărbat, să știi că această femeie așteaptă ca tu să-i dai valoare înainte de toate. Poate trebuie să-i faci un cadou, să cheltui bani cu ea ca să ai succes. Uite, îți dau aici niște ponturi, da? Dar costă bani aceste ponturi, această femeie. O impresionezi cu situația materială, trebuie să faci ceva material pentru ea, că altfel îți va tăia macaroana. Dacă ești tu femeie, nu o să permiți nimănui aici să vină cu cine știe ce intenții către tine, pentru că tu ai deja valoare. Femeia are valoare și va tăia în carne vie. Ea trebuie să fie bine, trebuie să fie strălucitoare. Mai vedem o femeie care va face totul pentru ca ea să fie aici într-o poziție în care, cum se spune, să fie apreciată, să fie valorată. Da, este materialistă femeia Berbec. Asta este, fraților. Dacă ești femeie Berbec și o să vii să spui, vai, cine eu, dar nu sunt materialistă. Fii și tu materialistă. Că uite, scade bine dacă ești materialistă. Lasă iubirea,
ăsta cu care ai de-a face aici nu prea merită așa mult iubirea ta. Bine, dacă tu ești cu cineva de nu știu câte mii de ani lumină și acea persoană este sufletul tău pereche, merită iubirea. Dar mă refer aici la energiile generale ale berbecului. Nu prea merită iubirea. Tu ești pe primul loc, banul, starea ta de bine, aspectul tău fizic, să nu se supere bărbații, dacă ești bărbat, tu, vezi că nu-ți merge cu această femeie, ce facem aici? Păi asta ne cade, asta vă spun, dragii mei, că nu inventez, citesc cărțile. Hai să vedem ce o să iasă din treaba asta. Optul de bâte, comunicare, deblocare, mai vedem călătorii pentru cineva, o călătorie care cineva ia o decizie, mai vedem un alt scenariu, să facă această călătorie, dar o să cheltuie destul de mulți bănuți, ai grijă mare, dacă ești femeie, dacă ești bărbat, te termină cu banii, dacă o să cheltui foarte mult, dacă ești femeie, ți o să-ți placă. Na, acum ce ai cu bărbații? Că urma bărbații să cheltuie, păi da, așa cad cărțile, da? O călătorie, o deblocare, comunicare, vedem mesaje. Cei care sunteți cu mesaje din astea erotice, că se poartă acum, cum îi zice, telesexul sau cum se numește asta, texting-ul, așa? Care sunteți, văd, o grămadă de mesaje. Dacă ești femeie și primești mesaje de-astea de la un individ, cine este? Nu mă interesează. Cut it off. Așa spune americanii. Sunt americancă. Cut it off. Adică taie macaroana. Da? Taie macaroana că este un mare vrăjitor cu mesajele de sexting. Nu, să nu crezi în ele. Spune Camizei aici. Taie macaroana acestor mesaje dacă ești femeie. Dacă ești bărbat, tu dă-le mai departe, că se pare că tu aici îți faci de cap cu aceste mesaje. Dacă dai mesaje, nu spun la toți bărbații acum. Forța răsturnată, cineva trimite mesaje cu duiumul. De ce? Pentru ca să te convingă asupra anumitor chestii, să te inducă în eroare, să te facă pe tine să crezi anumite lucruri, dar nu este în control. Nu sunt mesaje în forță, sunt mesaje așa, la, că nu prea face nimic persoana. Mesaje și mai puține fapte. Diavolul răsturnat. Cine te caută aici, te bombardează cu aceste mesaje, lasă-o jos că măcăne, nu există nicio susținere, nu există nimica, nu te vei lăsa manipulat, până la urmă cred că te vei plictisi dacă persoana nu vine la înaintare să facă ceva. Mesajele te vor plictisi și vei deschide ochii pe ele și probabil că dacă ești femeie, ți-am zis, vei tăia macarona cu siguranță. Te vei muta într-o altă direcție, probabil. Dacă nu e vorba de mesaje din acestea pe telefon, care sunt foarte la modă în ziua de astăzi, mai vedem aici un berbec care se deblochează dintr-o situație de manipulare în care cineva pusese pur și simplu stăpânire pe voi, fie că sunteți bărbați sau femei, nu are importanță, vă deblocați dintr-o situație de manipulare, de blocaje din cauza unor înșelăciuni sau unor iubiri false, dacă e vorba de iubire, o deblocare, o comunicare. Dacă e vorba de o comunicare din partea unei femei, această femeie va fi drastică, îți va spune totul fără milă. Dacă e vorba de comunicarea unui bărbat, acest bărbat se va purta cu mănuși. Da, ca să te facă pe tine să crezi așa, că nu este nimica din partea ta, eu sunt vinovat. Da. Spune așa numai ca să te manipuleze, dar se cere o comunicare și lămurirea unei situații ca să nu mai așteptați degeaba aici. Pe locuri de muncă, pe afaceri, pe bani, diavolul răsturnat, forța răsturnată, se pare că va trebui să mișcați ceva, adică să treceți la acțiune pentru a vă debloca o situație. Dar va trebui să și riscați și să vă mișcați, așa cum am spus. Fapta contează aici, mai puțin ce scrii în acea aplicație, ci mai mult contează energia ta și acțiunile pe care le faci. În temerile berbecilor, ce cade în această lună? Dragostea, flirtul, neseriozitatea în iubire, treiul de cupe, poate, de ce nu, la foarte puțini dintre voi triunghiul amoros. Dacă sunteți în așa ceva, numai cei care știți că sunteți, nu toată lumea. Dacă nu este vorba nici despre iubire, nici despre flirtul, triunghiuri amoroase, mai văd pe cineva care consumă foarte mult, fie că este băutură, fie că este mâncare. Treiul de cupe reprezintă aici persoane care mănâncă și beau și vedem uneori prea mult. Iată.
în temerile voastre, voi vedem că va trebui să faceți mai multă mișcare. Diavolul răsturnat este o adicție de care se scapă. Forța răsturnată este o adicție care nu ați fost în control, dar se pare că începe să vă mișcați, să vă deblocați puțin acest stil de viață, unii dintre voi. Foarte frumos, mergeți mai departe. O femeie care trebuie să ia niște decizii, să investească ceva în ea. Bărbatul, iarăși, dacă acest bărbat s-a culcat pe ureche, nu o să vrea să asculte de femeia lui, dar până la urmă probabil că și el se va trezi puțin la realitate. Treiul de cupe mai sunt anturajele. Poate niște persoane din anturajul vostru, pot să fie copii, pot să fie parte din familia voastră, sunt în temerile voastre. Se produc aici o deblocare sau o renunțare la anumite obiceiuri. Cavalerul de monede în poziție răsturnată, un personaj blocat care stă mai mult pe loc, merge mai mult înapoi, ce că stă pe loc, merge înapoi, datorită stilului de viață. Sunt temerile voastre, viața nu se poate debloca ăsta, ia uite în ce hal este, sau poate este un aspect al vieții tale de care ți-e teamă că nu te poți debloca. Și avem pajul de spade în poziție răsturnată, cineva care nu te încurajează sau poate că tu nu ai curajul să-ți exprimi anumite sentimente sau să vorbești despre anumite lucruri. Aceste lucruri sunt în temerile tale, ți-e teamă că cei din jurul tău nu te vor înțelege sau nu te vor susține. De aceea rămâi ușor blocat, dar nu se pare că nu prea mai ai nevoie de nimeni. Acestea sunt temerile tale, mai ales dacă este vorba de un fel de adicție sau de ceva care ai spus, bă, trebuie să scap de acest lucru și nu pot, te vei debloca. Iar dacă nu poți vorbi despre ele, lucrurile acestea vor începe să apară mult mai clare aici pentru tine, pentru că vei pune valoare și vei dori să ai o viață pasională. Văd că începi să te miști încet, încet. Abordarea conștientă, deciziile pe care le va lua berbecul pentru luna august. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să dați un like de apreciere. Lăsați un comentariu, ador comentariile voastre. Abonați-vă. Abonamentul este gratis, chiar dacă sunteți abonați la 7000 de canale. Știu că sunteți abonați. Abonați-vă și la Camizeia 1000 și la Tălmăciri acum. Pentru ca să-mi dați mie putere să merg mai departe și să apar aici pentru voi cât mai des. Dacă doriți citiri personale, ofer consultații personale cu durată până și la 2 ore, față în față, bineînțeles, virtual, contra cost. Cum mă găsiți, mă întrebați, nu mă căutați după nume, pentru că se fură numele, am mai vorbit despre aceste lucruri, se fură numele. Am pus pentru voi în descrierea videoclipului meu aici mai jos, am pus pentru voi linkul meu de Messenger direct, care puteți să-mi scrieți dacă vă interesează citiri personale. Berbecii, abordarea conștientă, deciziile pe care le veți lua, dar până atunci avem un scurt mesaj care sparge tălmăcirea din nou pentru berbec, pentru cineva care trebuie să ia o decizie emoțională. Alegerile emoționale frământă pe cineva această alegere. Ești tu această persoană? Lasă-ne un comentariu ca să mă bucur că am citit pentru tine. Alegere emoțională. Haideți să vedem ce este cu această alegere. Tu trebuie să alegi pe cineva sau cineva să te aleagă pe tine. Turnul. Wow! Distrugere. Ce alegere emoțională. Că avem turnul deja din start. Ni se arată că nu ai pe ce să clădești. Este o bază mișcătoare. Nu este o bază solidă. Poate mai ai nevoie de vreme. Te mai ai nevoie să te convingi. Rămâi la tălmăcirea metafizică. Voi vorbi despre iubirea adevărată astăzi și cum să-ți dai seama dacă cineva te iubește. Dar mai avem câteva afirmații de făcut aici până la tălmăcirea metafizică. Alegerea emoțională nu are o bază solidă și trebuie să aibă o bază solidă. Deci avem 10 de monede. În momentul în care vei avea siguranță și o bază solidă, că poți crea ceva material cu această persoană, poți să faci această alegere. Nu te baza numai pe emoțiile tale, bazează-te și pe realitate, pe fapte, pe material, lucrurile concrete, solide. Casa, familia, banii sunt foarte importante în această situație. Numai emoționalul? Nu poți să mergi la drum numai pe emoțional, pentru că contează în această situație susținerea materială. Dacă ai susținere materială și poți clădi ceva solid, mergi mai departe. Dar dacă nu poți clădi ceva solid, atunci îți pui întrebarea unde vei ajunge, bineînțeles, cu această alegere emoțională, care nu are o bază solidă.
Acesta a fost răspunsul. Alegerile raționale pe care le veți face. Mai avem încă un mesaj care sparge citirea, foarte, foarte scurt, pentru cineva care se luptă într-o chestiune și se întreabă oare mai are rost să mă mai lupt aici. Este pentru tine mesajul, lasă-ne un comentariu. Pentru ce te lupți? Mai are rost să te lupți? Doiul de spade. Trebuie să privești în interiorul tău și mai puțin în exteriorul tău. Dacă privești în exteriorul tău, ești bulversat. Tu simți dacă mai are rost să te uiți. Poate că nu vei vedea răspunsuri din partea altor persoane sau reacții sau, știu, fapte sau mulțumiri, poate din partea altor persoane, dar o faci pentru tine dacă te mai lupți aici. O faci pentru că așa simți tu și nu o faci pentru a-i mulțumi pe ceilalți. Dacă așa simți tu și te mulțumește pe tine personal acest lucru, luptă-te. Dar să nu ai așteptări ca ceilalți să aibă aici parte, pentru că depinde numai și numai de tine. Fă, este pe riscul tău, dar dacă îți aduce o mulțumire, luptă-te. Că pentru tine te lupți și nu pentru altcineva. Nu trebuie să-ți pese de părerea altora. Berbecul, decizia conștientă, abordarea rațională pentru luna august. Regina de spade, da, claritate mentală, adevăr spus pe față, chiar dacă rănește, chiar dacă jignește, pe regina de spade nu o interesează. Ea poate să fie ușor critică, ușor, poate mai mult critică la unii dintre voi, depinde de situație. O femeie care vine și spune pe față adevărul, fie că vrei să-l auzi, fie că nu vrei să-l auzi, dacă ești tu această femeie și n-ai avut curajul să comunici anumite chestii, fă-le fără emoții. Gata, nu mai are rost să îți mai treci aceste hotărâri prin emoțiile tale, pentru că avem nebunul, nu trebuie să-ți mai pese, poate, de ceea ce crede un bărbat răsturnat sau un alt personaj, nu trebuie neapărat să fie bărbat, poate să fie și femeie, avem și o regină de spade răsturnată. Practic, nu trebuie să-ți mai pese de ceea ce spune persoana cealaltă. Dacă ești bărbat, în abordarea conștientă poate trebuie să ții cont aici de sfatul unei femei care spune un adevăr și pe care nu vrei să-l vezi. Acolo e mai complicat, nu avem nimic cu bărbații, iertare vă rugăm frumos, așa cad cărțile. Regina de spade spune un adevăr și pentru femei și pentru bărbați. Nouăle de cupe răsturnat, exact acele lucruri care trebuie să eliminate din viața voastră, stilul de viață, nepăsarea, indolența, toleranța excesivă va cădea, cineva vă va spune, dacă tu ești această persoană, trebuie să faci o schimbare în stilul tău de viață, o vei face. Îți vei tăia singur macaroana și vei face această schimbare. Iată, se schimbă stilul de viață, abordare conștientă, foarte ambițioasă această femeie, poate că primiți din partea unei femei un sfat sau vă obligă pur și simplu această femeie să faceți această schimbare. O regină de spade hotărâtă să schimbe ceva care a fost tolerat prea mult în viața berbecului, o să schimbe pe cineva care așa acea persoană a fost tolerată prea mult în viața berbecului. Avem pajul de monede. Se pare că până la urmă cealaltă persoană reacționează în mod pozitiv și este de acord să te schimbe și poate unii dintre ei chiar cer iertare, vin la comunicare, uite, sunt interesați să facă această schimbare. Wow, nu o să-i deranjeze criticile acestei regini de spade, ci dimpotrivă vor fi critici constructive pentru berbeci în toate aspectele vieții voastre. Critica este constructivă. Dar haideți să vedem, în continuare, dragi berbeci, avem tălmăcirea metafizică, în care Camizea vă provoacă astăzi, ca de obicei, să fiți creatorii propriei voastre realități și să nu vă lăsați la mâna destinului. Urmăriți până la sfârșit, măcar o dată, dacă nu ați urmărit aceste tălmăciri. Avem tarotul transparent cu care eu voi forma niște imagini pe această foaie de hârtie și vi le voi arăta și vouă, dar mai întâi care este subiectul tălmăcirii metafizice de astăzi este iubirea adevărată. Cele două cuvinte, cele mai profunde cuvinte care s-au rostit vreodată în omenire. Te iubesc, cuvintele acestea. Te iubesc. Pe care poate cu toții le-am auzit în viața noastră, dar oare ce au însemnat ele pentru noi? Oare acest te iubesc ne-a rănit?
Oare acest te iubesc ne-a făcut să ne înălțăm și să creștem și să ne dezvoltăm și să evoluăm? De foarte multe ori, cuvântul te iubesc este înșelător. Cele mai cerute subiecte în citire de tarot personale sau chiar și pe YouTube vedem foarte multe persoane fac citiri. Te iubește, nu te iubește? Trag 3 cărți și spun la soartă, te iubește, nu te iubește? Înțeles, pe canalul Camisea 1900 Tălmăciri, lucrurile sunt mai complicate. În cei care nu puteți să deslușiți, ascultați și luați aminte, poate că veți înțelege și voi la un moment dat ceea ce este de neînțeles. Mentalul Camizeei este un pic mai sus, așa, undeva în nori. Cuvântul, eu spun cuvântul, știu că sunt două cuvinte, dar voi spune cuvântul te iubesc, pentru mine este un singur cuvânt. Cuvântul te iubesc. Când cineva îți spune te iubesc și te simți foarte bine, simți iubirea, se produce o relație tumultoasă, erotică sau cine știe, emoțională între cele două persoane, te iubesc până într-un punct și următoarea zi nu te mai cunosc. Și nu te mai iubit. Îmi spunea în fiecare zi că mă iubește și într-o bună zi a plecat din viața mea. A spus, stai bă, ești nebun? A fost doar în capul tău, ce iubire? Nu ți-am spus eu așa ceva? Ce? Am zis și eu așa, dar n-a fost chiar așa iubire profundă. Oa ce bă, te iubesc așa și gata, ai pretenții de la mine. Sau poate tu spui cuiva te iubesc și nu pot să trăiesc fără tine și ești disperat pentru că acea persoană nu dorește să-ți împărtășească iubirea. Și cu toate acestea tu spui, dar îl iubesc sau o iubesc și aș face orice pentru acea persoană ca să fie în viața mea. Iată cum cuvintele acestea te iubesc sunt ușor, ne duc ușor în eroare și uneori nu înțelegem de ce. Ele nu înseamnă ceea ce exprimă te iubesc. Universul nu aude ceea ce noi spunem. Universul citește vibrațiile noastre. Te iubesc. Poate să însemne am nevoie de tine. Un te iubesc egoist în care personajul spune te iubesc pentru că tu îmi oferi mie un beneficiu, pentru că tu îmi aduci mie această stare de bine, că tu faci totul pentru mine, îmi aduci plăceri erotice. Te iubesc pentru modul în care arăți, pentru că, iată, simt plăcere în momentele de intimitate. Te iubesc pentru că mă faci să mă simt bine, ești la dispoziția mea, îmi aduci această versatilitate emoțională, da, te iubesc. Și atunci când nu mai am nevoie de tine, nu mai mi-aduc aminte că ți-am spus aceste cuvinte, este ca un copil care se joacă cu o jucărie frumoasă. Îmi place această jucărie, am nevoie de ea, mă bucur foarte mult, este așa frumoasă și mă face să mă simt așa bine și într-o bună zi acel copil crește. Și această jucărie nu mai este de folos, pentru că el a crescut, pentru că apar alte jucării mai complexe, mai frumoase, mai colorate, mai strălucitoare. Și copilul ia această jucărie și o aruncă la gunoi și se bucură de o nouă jucărie. Iată, această jucărie a auzit de multe ori cuvântul te iubesc și acum poate că a fost pusă deoparte la vechituri. Așa se întâmplă și cu iubirea. Dacă ai auzit cuvântul te iubesc de la cineva și ai fost dat deoparte, sau dacă ești bărbat și ai fost tu dat deoparte și pus la vechituri și persoana nu-ți mai acordă niciun fel de interes și a plecat mai departe, excitat, entuziasmat către o altă iubire, poate, către altcineva care a deschis un nou orizont, înseamnă că această persoană cu adevărat nu te-a iubit, ci a avut doar nevoie de tine. S-a bucurat de emoțiile, s-a bucurat într-un mod egoistic de această conexiune fizică, emoțională, mentală până la un anumit punct, dar iubirea nu a putut să depășească anumite straturi. A rămas în stadiul acela incipient de iubire puierilă, în care instinctul și-a pierdut valoarea, erotismul nu mai este, poate aspectul fizic nu mai contează, beneficiul material nu mai apare și atunci, pentru că nu mai am nevoie de tine, am uitat că te iubesc. Oare ai fost tu vreodată în această situație sau ești în această situație și nu-ți dai seama? Și te gândești de ce persoana respectivă nu mai îmi dă atenție, pentru că nu mai are nevoie de tine, de aceea nu-ți mai dă atenție. Mai există un alt fel de te iubesc în care cineva spune eu te iubesc și vreau să fac totul pentru tine și sunt aici ca să fac totul pentru tine și tu nu vrei acest lucru.
Iată, este o iubire egoistă. Eu sunt aici să fac totul ca să te atrag pe tine înapoi, dar de ce? De ce? Dacă tu nu mă dorești pe mine sau nu vrei să fii cu mine, trebuie să-ți respect alegerea. Este respectul în iubire. Dacă cineva nu te vrea, acceptă-i și respectă-i hotărârea. Indiferent care sunt motivele, trebuie să respectăm pe cealaltă persoană. Dar oare unde este dragostea adevărată atunci? La ce mai are rost acest cuvânt, te iubesc? Când cineva te iubește, te va întreba întotdeauna, ești ok, ești bine? Oare ce pot eu să fac pentru ca ție să-ți fie bine? Oare ce pot eu să fac să te ajut? Și dacă într-adevăr ai nevoie de ajutorul meu și te pot ajuta, o voi face. Dar dacă nu ai nevoie de ajutorul meu, vreau doar să știu că tu ești bine. Mă bucură doar acest lucru, să știu că tu ești bine. Dacă pot face ceva pentru tine ca să te aduc în viața mea, ce pot eu să fac? Dacă persoana din viața ta pe care tu o dorești nu te întreabă acest lucru, ce pot eu să fac pentru tine? Și poate că îți spune, stai mă că nu vreau să te deranjez, de aceea nu te caut. Nu există așa ceva. O persoană care te iubește te va căuta întotdeauna. Dar pentru a afla situația fiecăruia, dacă este sau nu dragoste adevărată, bineînțeles că trebuie să studiem tiparul karmic al fiecărei relații de iubire, ca să știm. Acolo să dăm niște răspunsuri. Dar vom arunca o privire în energia generală a celor din zodia Berbec, din punct de vedere mental, ce trebuie să știți despre iubire în acest moment. Și avem 10 de bâte, se pare voi cărați niște greutăți aici mentale, pe care le cărați cu greu. Ori de ce cărați aceste poveri mentale în legătură cu iubirea? Ia să vedem. Clar, greutăți mentale care berbecul și în legătură cu negativitatea altor persoane. Dacă ați avut de-a face cu persoane negative în iubire și v-au, v-ați molipsit de niște gânduri negative, lăsați aceste greutăți deoparte, că nu sunt ale voastre. Cineva v-a spus ceva sau poate v-a criticat sau poate acea persoană a avut o problemă și nu poate să fie cu voi. Nu mai cărați aceste greutăți. Dragostea nu aduce greutate, dragostea aduce ușurință, aduce eliberare, așa ar trebui să aducă. Dragostea nu aduce niciodată greutăți, trebuie să înțelegeți, berbecilor. Avem lanțul karmic. Desprindeți-vă din acest lanț karmic și înțelegeți odată pentru totdeauna că dragostea nu aduce poveri. Dragostea aduce eliberare. Dacă această dragoste îți aduce poveri, te ține blocat și cealaltă persoană este negativă și nu dorește să comunice, nu dorește să facă nimic pentru a debloca această situație, car greutățile de unul singur. Acest lucru trebuie să știi tu acum despre iubire. Îți cade personajul care cară aceste poveri, îți cade un alt personaj aici, ne cădea așa, care este, iată, cu un mental negativ și care pune greutăți pe umerii celelalte persoane și se produce un blocaj karmic. Dacă ești într-un lanț karmic al blocajelor, este pentru că atitudinea negativă a unei alte persoane te ține blocat aici și nu poți să schimbi aceste lucruri. Aruncă greutățile din mentalul tău și deblochează-te. Inima berbecului, ce ne spune în această perioadă, avem 2 de cupe. Iată, persoana care vine în viața ta cu iubire este pe aceeași lungime de undă. Îți va răspunde pozitiv și cu iubire la sentimentele tale de iubire. Ce frumos pentru berbec, nu-i așa? O cupă de iubire ciocnită la același nivel. Avem 7 de cupe, persoane bulversate emoțional, care prin dragoste se pot ridica, chiar dacă au avut probleme în iubire, dragostea adevărată îi pot ridica. Dacă ei rămân la pământ și rămân în negativitate pentru că ceva s-a întâmplat în viața lor și nu doresc să se ridice, nu trebuie să rămâi blocat acolo. Persoana care întâlnește iubirea adevărată se va ridica din orice blocaj, ne spune tarotul. Și avem muntele Hermitului. Înțelepciunea, lumina, bucuria și eliberarea o aduce iubirea. Nu poți să ridici cu forța pe o anumită persoană dacă acea persoană nu simte. Deci ce frumos, avem dragostea împărtășită pentru berbec și persoana care vine cu un bagaj emoțional și se ridică prin această iubire și se ridică foarte sus. Dragostea adevărată înalță, niciodată nu coboară. Asta trebuie să știe inima voastră. Și ce ne spun ghizii spirituali pentru berbec în această perioadă în legătură cu iubirea? Pajul de cupe. Iubirea se îndreaptă către voi.
Dar această iubire poate să fie o iubire în stadiu incipient, poate să fie iubirea unui copil, iubirea unui animal, iubirea unui prieten, este tot iubire. Prețuiți iubirea într-o formă în care ea se îndreaptă către voi și oferiți iubire în aceeași măsură. Iată, nu trebuie să fie o relație erotică. La berbec, ghizii spirituali vă spun, iubiți, primiți iubire și oferiți iubire în afara relațiilor erotice. Categoric, în familia voastră, părinți, copii. Dacă sunteți copii, iubiți-vă părinții. Dacă sunteți părinți, iubiți-vă copiii. Dacă nu aveți copii, iubiți pe cei din familia voastră. Dragostea în familie se naște pentru berbec. Iată ce frumos, ne spun ghizii spirituali, un paș de cupe care vine aici cu iubire și care așteaptă iubire. Iar voi oferiți această iubire, ce frumos o oferiți, pașului de cupe, și în familia voastră este această persoană. Casa și familia pământească se cere iubirea, de acolo pornește obiceiurile emoționale. Dacă în viața ta, în familia ta au fost niște obiceiuri poate mai rele în iubire, este momentul tău să faci o schimbare printr-o iertare, oferă emoțiile tale pozitive de dragoste părinților, copiilor, frații, surorile sau ce rude ai tu pe acest pământ și iată cum ghizii spirituali te vor ajuta să treci peste toate obstacolele. Aceasta a fost citirea pentru berbec. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. La revedere!